Doamne, Ție îți încredințez viața mea și ființa mea, sufletul meu și tot ce am. Ai grijă de ele și folosește-le după cum vrei Tu. Ție ți încredințez și pe toți cei pe care iubesc, ocrotește cu mila Ta și nu lăsa pe niciunul dintre ei să se piardă. Iartă-ne când greșim, iar atunci când rătăcim pe cărări străine, ia-ne de mână și adu-ne acasă. Îndreaptă răul pe care l-am făcut și folosește rănile noastre spre zidirea și vindecarea noastră și a altora. Rămâi cu noi până la sfârșit și dă sens vieții noastre, pentru ca și noi să rămânem cu Tine și să gustăm pacea și biruința deplină în împărăția Ta. Amin.